Hristos a înviat, vă spunem, dragii noștri, iată-ne după Sfintele Paști, venim cu drag din nou în casele dumneavoastră și vă aducem aceeași voie bună de care dumneavoastră cu siguranță aveți nevoie. Iată-ne în zi de duminică, de la ora 17, prezenți în fața dumneavoastră. Și de data aceasta v-am adus oameni speciali și absolut deosebiți, care vor să vă arate din experiențele trăite de dânsii, dar și nu numai din povești aduse cu drag aici în fața dumneavoastră. Iată, o să vă prezint așa din dreapta mea, invitata mea de astăzi, Cristina Păun, este pentru prima dată în fața dumneavoastră aici la noi la emisiune. Draga mea, spun bine ai venit! Și Hristos a înviat, spun. Hristos a înviat, bine, v-am găsit în așa o locație atât de specială și de frumoasă, Simona, și mulțumesc din suflet de invitație. Știi că noi ne-am cunoscut la o altă televiziune, nu de așa? Iar de acolo s-a legat o prietenie frumoasă între noi două și îți mulțumesc din suflet pentru această primire de vis, pot să spun. Mulțumim tare mult! Aici la Garden Restaurant întotdeauna întâlnim gazde ospitaliere și pe această cale dați-mi voie să le mulțumesc și eu foarte mult. Draga mea, îmi face plăcere să fii alături de noi și ai niște piese extraordinare. De altfel, ai și un costum foarte frumos, așa cum bine ai obișnuit toți admiratorii tăi de pe Facebook, pentru că ești într-adevăr o apariție. Ai venit nu cu mâna goală, ci însoțită de colegul tău de cântec, domnul Vasile Matache. Bine ați venit și Hristos a înviat, vă spunem și dumneavoastră. Adevărat a înviat și bine v-am găsit și vă mulțumesc și eu exact ca colega mea Cristina Păun pentru invitația pe care mi-ați făcut-o. Vă mulțumesc. Cu mare plăcere. Nu v-am cunoscut până acum, însă mă bucur de fiecare persoană care îmi vine alături și ne împrietenim așa frumos și facem cunoscuți aici la noi la televiziunea noastră. Vă mulțumesc. Sunt convinsă că aveți piese deosebit de frumoase. Ei, da, da. În stânga mea am o persoană, aș spune eu, nu multe persoane de acest gen găsiți în România mai ales. Este interpret în limbajul mimico-gestual, adresat firește persoanelor cu deficiențe de auz, dar și de vorbire. Pe numele ei, Lavinia Chițu, Hristos a înviat, spuneam, draga mea, și mă bucur tare, tare mult că ești alături de noi astăzi. Adevărat a înviat, bine v-am găsit și mulțumesc frumos pentru invitație și, bineînțeles, într-o locație extraordinar de frumoasă. O să discutăm așa cu tine niște lucruri inedite și mă gândesc eu că pe cei care ne ascultă, care ne văd în acest moment, dar poate nu înțeleg atât de bine persoanele care suntem, ne numim noi a fi niște persoane norocoase. O să vedeți despre ce este vorba. Interpreții mai sunt care vor veni alături de noi, dar și o pictoriță binecunoscută. O să vedeți despre ce este vorba la momentul potrivit. Noi mergem mai departe. O să vorbim cu Cristina Păun, pentru că este zâmbitoare, așa și o văd mai deschisă să vorbească cu noi pentru început. Vii de la Târgoviște, draga mea. De la Târgoviște, județul Dâmbovița vin. Am venit cu un proaspăt scos album al meu. Primul meu album muzical se numește Scumpă floare tinerețe. Are 14 piese. Piese, zic eu, și autentice și mai comerciale. Acum, pentru că trebuie să ne pliem, normal. Așa este. Eu cu mare drag vin și cânt și întotdeauna mi-a plăcut să aduc în fața publicului piese autentice, dar și, v-am spus, comerciale. Am și la dumneavoastră cea în Buzău, pot să spun, un cuplu care o să vin să cânte la nuntă. Iată și ce de-abia frumos! Aștept. Da. Foarte frumos! I-am cunoscut și vreau să le transmit multă sănătate, să ne vedem cu bine și chiar le dedic piesa Bagă mănică în conjur, pentru că Mirle tot timpul mi-a spus că mă ascultă cu această piesă, e nebunit după piesă. Cum se numește piesa? Bagă mănică în conjur. Oh, ce frumos! Este o idee inedită, n-am mai auzit în piese o astfel de... Este pentru... Gheorghiță, pentru, da. E foarte frumos. Da. O să ascultăm firește piese de pe albumul acesta. Astăzi ne-ai adus piese proaspete. O lansare la noi aici, să înțeleg? Da, da. Iată, avem o lansare de CD. De fapt, două CD-uri văd că avem aici și domnul Vasile lansează tot la noi CD-ul. Piese noi, piese frumoase, piese de voie bună. Draga mea, spune-mi... Activezi la un ansamblu, ești liber profesionist. Spune câteva vorbe liber despre tine. Liber profesionist sunt, nu activez niciun ansamblu. Eu am făcut cu totul altă meserie, dacă pot să spun. Te rog. Am făcut 15 ani de hair stylist. Deci am lucrat
tot așa frumos în arta părului, pot să spun. De aceea ai tu coronița aceea frumoasă. Da, chiar eu mi-am creat o singurică. Și mă întrebam. Și cu o vecină și i-am dat ideea. Zic, eu vreau o coadă rusească. Ea a spus, uite, o facem așa, o împletim, punem pe agraf, toată lumea unde merg, chiar mă întreabă, zice, nu pot să cred cum e făcută. Hai să ne uităm, hai și mă ia și mă verifică și se uită cum este făcută codița. Și o realiză singurică. Cu ajutorul ei, poate să nu, nu sunt chiar singură, dar eu am venit cu inspirația de a mă face așa. Deci am spus e cum să mă... E foarte frumoasă, ești foarte frumoasă. Mulțumesc din suflet, de altfel și tu, știi că ți-am zis de la început. Ne-ai fermecat și cu cântecele și cu prezența ta. E, mulțumim tare mult, iată ne complimentăm așa. Păi da, lucruri frumoase se întâmplă la noi, pentru că de fiecare dată avem oameni interesanți, oameni care cântă foarte frumos și vă împărtășesc din experiențele trăite pe scenă și nu numai. Dăm voie să te întreb așa, dacă ai pe cineva din familie care a cântat, cum de ai zborât talentul acesta? Să știi, Simona, în copilăria mea, tatăl meu a fost într-un ansamblu, dar de dansuri. Dar de mică mă influența. Deci el mă chema de la joacă și îmi spunea, haide să cânti. Am avut chiar și eu și sora mea o casetă, dar acum mai de mult nu mai avem, din păcate. Ne punea și chiar ne dirija cea 1, 2, 3 și ne punea să cântăm împreună. Haideți! De la joacă chiar. Deci ai avut din păcate tata nu mai trăiește. Deci de 10 ani l-a murit, el n-a apucat să mă vadă pe mine cântând. Nu, pentru că de 8 ani cânt. Dar asta este viața și Dumnezeu poate știe unde l-a așezat și de acolo de sus te privește și poate sunt este mult sigură, de ficat. Sunt sigură, da. Iată, fiind dansator, știa ce înseamnă muzica și probabil a vrut să-ți împărtășească din această... Probabil l-a simțit, pentru că noi și în concediu și la mare, unde plecam sau pe munte, mi-a chemat ce, hai să vă cânte fata mea, să vedeți cum cântă. Și muzică ușoară, și muzică populară. La petrecere abordezi și muzică ușoară? Da, da, cânt și muzică ușoară și populară. Ai o trupă acolo la Târgu Mureș? Deci am o trupă se numește Autendi, dacă pot să spun, bai Cristina, pe unde este trupa condusă chiar de mine, trupa mea. Foarte frumos. Și mergem la petreceri, la botezuri, nunți, v-am zis, evenimente. Din viața oamenilor este o plăcere pentru mine de a cânta tuturor oamenilor, dragi. Și dăm voie să te mai întreb, dar profesia cealaltă? Deci profesia cealaltă de 5 ani... Ai lăsat-o așa deoparte? Chiar deoparte de tot. Pentru că în domeniul acesta, chiar sâmbătă și duminica, când toată lumea vrea să fie mireasă, nașă, de coafat, trebuie să plec. Eu când și ziua, dacă mă cheamă eventual în curte, oamenii trebuie să merg să le cânt. Ia să-mi lăsă ziua bună, cântele cu Gilda Naș și trebuie să fim acolo prezenți. Deci, astea două meserii chiar nu pot. În schimb, pot să spun că anul ăsta termin facultatea de pedagogie muzicală și vreau să mă angajez profesoară. Și atunci... Iată ce evoluție frumoasă! Bravo. Asta am zis și eu. Am zis dacă tot sunt domeniul muzicii să merg pe calea aceasta. Dragă, mă văd că ai câteva emoții. Ne-ai adus o piesă. Spune-mi, o piesă mai sensibilă ne-ai adus, cea despre doi copii amărâți. De unde a pornit această idee? Piesa este compusă de doamna Flori Buncete, la noi acolo în Dâmbovița, este foarte cunoscută ca textier și este o piesă mai tristă. Pot să spun, este prima mea piesă cu care m-am lansat, care a prins foarte bine la public și este chiar o poveste a doi copii orfani. Nu degeaba am adus vorba despre această piesă sensibilă, pentru că, vă spuneam, în stânga mea am o persoană absolut specială și care ajută pe cei cu deficiențe de auz și de a vorbi, să înțeleagă mai ușor aceste cuvinte sensibile, aceste vorbe care sunt așezate frumos în cântece. Trebuie să stau de vorbă și cu tine, Lavinia, acum, pentru că în curând o să ne cânte invitata noastră și va trebui să cânti și tu odată cu ea, dacă poți să... În limbajul semnelor, bineînțeles. Spune-mi, de unde a pornit această pasiune pentru tine? Mă gândesc că o faci cu pasiune și până la urmă o să faci din ea sau chiar ai făcut o profesie. Da. În primul rând, eu am început această meserie acum 4 ani de zile, lucrând la un post local de televiziune, acum mai nou este un post național. Între timp, muzica de mic copil mi-a plăcut foarte mult. Și chiar mă gândeam, n-am avut posibilitatea să devin o cântăreață la modul de a cânta cu voce, cum sunt artiștii de lângă noi, dar în schimb între timp am crescut, am vrut ca din această meserie să fie în limbajul semnelor.
Totul a început acum un an de zile, cercetând piața din România, și am văzut că nu există muzică accesibilă pentru ei, interpretată în limbajul semnelor. Știți cum este, oamenii aud, dar noi interpretăm în limbajul semnelor pentru oamenii care aud prin semne și nu prin urechi, bineînțeles. Cercetând foarte mult, cum am spus, piața din România nu exista. Nu știam cum să încep de această meserie, cum să fac, și am cercetat piața din Europa, chiar și din America, și am văzut că acolo muzica este accesibilă pentru aceste persoane. Începând de la piesele renumite ale artiștilor consacrați, bineînțeles concertele live, turnee, și nu numai pe muzică, ci și pe piese de teatru, ci și pe restaurante, pe alimentație publică. Bineînțeles că sunt angajați oameni surzi, chiar și noi, auzitorii, sunt interpretate în limbajul semnelor, făcând rețete și așa mai departe. Iată, este o gamă destul de largă, să spunem. Ai colaborat cu artiști mari. Cu Smiley am văzut la un moment dat pe pagina ta de Facebook, dacă intrați pe pagina Laviniei, ai o pagină oficială? Da, pagina mea este oficială, Chițu Lavinia. Puteți să mă găsiți și pe YouTube, Lavinia Chițu, și site și blog, absolut de toate, unde încarc piesele artiștilor consacrați, unde și interpretez obiective turistice, da? Deci nu mai pe partea de cultură, chiar și pe partea de educație. Am colaborat cu un centru de știință care este singurul din țară, unde sunt prezentate peste 100 de exponate de iluzionist, magnetism, matematică, fiecare exponat interpretând în limbajul semnelor. Și am făcut un spot publicitar cu Poliția Română despre sistemul 113. Iată, ai fost cooptată din toate zonele de activitate. Tu vii de la Pitești și... Da. Pentru o vreme poposești la Buzău, dar nu vei rămâne definitiv aici spre drum. Da, un drum spre... Pentru noi nu este chiar ok. O să-ți iei zborul așa către București, mă gândesc. Bineînțeles că este orașul tuturor oportunități. Noi ne dorim așa să te avem lângă noi, pentru că, din păcate, sunt foarte multe persoane care ar avea nevoie de așa ceva, iar instituțiile noastre chiar duc lipsă de astfel de oameni. Pot să te întreb dacă ai avut în familie astfel de persoane, de unde a pornit dragostea aceasta pentru a vorbi în limbajul semnelor? Da, eu provin dintr-o familie de oameni surzi, oameni cu o profunzime acută, nu port aparat auditiv, măcar să audă zgomotul sau cuvintele, pur și simplu este o lume a tăcerii. Sunt singurul lor copil, credeți-mă, când eram mică mi-a fost destul de greu să deslușesc cuvinte în dezvoltarea mea, dar crescând, întrebând în stânga, în dreapta, uite așa ne-am dezvoltat frumos și am zis de ce nu să duc mai departe. Cel mult, mi-a plăcut foarte mult pe muzică. Pe muzică să asculte și ei mesajul din muzică. Măcar mesajul, măcar, dacă nu aud. Măcar. Nici măcar ritmul nu-l aud. Să știți că în unele videoclipuri eu fac și nu numai limbajul semnelor, ci și mimică, coreografie, scenografie. Ca da? Să înțeleagă măcar un pic ritmul. Da, da, da. Deci pentru, dansăm pe melodie, depinde de ritm. Dacă este o melodie mai lentă, bineînțeles, melodie mai lentă. Dacă este o melodie de ritm, este nevoie și de o coreografie. Nu numai în mesaj, ci și în ritm, ca ei să-și dea seama de mesajul respectiv. Nu știu dacă am mai întâlnit, dăm voie să spun că mă emoționez, pentru că mi-ai spus că ai trăit într-o familie unde vorba era foarte rară, ca să pot, dacă pot să mă exprim așa, și totuși ai ajuns un om cu o cultură vastă, cu un limbaj foarte frumos, educată, cu un bun simț exagerat, aș putea să spun. Iată, și faci niște lucruri interesante pentru cei care au mare, mare nevoie. Spunem, dintre marile nume cu care ai colaborat, care au fost cele mai, cu care ai colaborat cel mai bine?
Da, ultimul meu proiect a fost semnat cu o casă de discuri renumită din, din țară. Nu putem să dăm... Da, știm asta. Firma, da, în care sunt interpreți, de exemplu, Ina, Carla's Dreams, The Motans, Antonia, iată artiști mari și consacrați, în care am interpretat în limbajul semnelor videoclipurile lor. Și de aici, bineînțeles, nu mă voi opri aici, vreau de aici să merg mai departe. De ce nu să fac turnee? De ce nu concertele live? Urma să te întreb acest lucru, pentru că mă gândesc că ar fi foarte interesant ca la spectacolele noastre mari, undeva în spate să se vadă un perete luminos și tu să apari acolo și să poți cânta prin intermediul semnelor, firește, și să traduci și pentru cei care nu au această posibilitate să audă. Da, pentru că această meserie și această posibilitate este accesibilă în afară, da, și la noi nu. Ei, aici mi-aș dori foarte mult să dezvolt această latură și să sperăm, Doamne ajută, ușor, ai ușor. La autorități, dacă sunt de acord cu lucrul acesta? Autoritățile, din păcate, închid ușile. Găsesc foarte multe motive, nu ne interesează, nu avem buget. Dar, bătând la această casă de producție, și bineînțeles, nu mă voi opri aici, că trebuie să fac și cu alte case de producție, cu siguranță vor fi oameni care vor fi deschiși și vor accesibilita această latură. O să te invităm să vorbim acum, să cântăm, de fapt, și să ne traduci prin limbajul semnelor piesa despre copii. Doi copii ai nimănui se numește piesa. Doi copii ai nimănui. De unde a pornit, ai spus, această idee? Este o poveste mai tristă și... Nu este ruptă din realitate? Nu. Nu ai trăit-o? Nu. Exact nu. Ce se întâmpla cu Lavinia? Din fericire. Din fericire, da. Te invităm să ne cânți acum și Lavinia să ne traducă, da? Cu tot dragul. Vă invităm, dragile noastre interprete, Cristina Păun și Lavinia Chițu. Într-o zi de sărbătoare, un om bun cu suflet mare a întâlnit în calea lui doi copii ai nimănui, măi. O fetiță și-un băiat, sufletul e la secat. Erau tare amărâți și dezbrăcați și desculți, măi. O fetiță și-un băiat, sufletul e la secat. Erau tare amărâți și dezbrăcați și desculți, măi. Băiatul era mai mare, ducea fetița în spinare. Mergea cu capul plecat, de mult era nemâncat, măi. Obosit și nedormit, dar nu mai simțea nimic, doar un gând îl măcina, grija pentru sora sa, măi. Obosit și nedormit, dar nu mai simțea nimic, doar un gând îl măcina, grija pentru sora sa, măi. Când a întâlnit străinul, parcă a uitat și chinul. Știut că e un bun și nu o să-i lase în drum, măi. Duios la el a privit, cu un zâmbet chinuit, și inima omului s-a topit de mila lui, măi. Duios la el a privit, cu un zâmbet chinuit, și inima s-a topit de mila lui, măi.
întrebat de unde vin, mă. Venim la bun de departe, de mamă n-am avut parte, am rămas ai cerului, că tata s-a dus în câi, mă. Atunci omul l-a înțeles, că Dumnezeu i-a trimis pe copii ai lui, să fie copii lui. Dragii mei, ne-a cântat Cristina Păună, dar ne-a tradus în limbajul mimico-gestual și Lavinia Chițu, invitatele noastre dragi de astăzi. Iată, ne-am îmbogățit, așa a venit lângă noi și Cosmina Georgescu, pictorița noastră pe care ați văzut-o nu de mult, cu câteva luni în urmă, așa venea și ne arăta lucrările ei, picturile de pe orice obiect îi pică în mână. Bine ai revenit alături de noi, Cosmina, și spune și ție, Hristos a înviat. Adevărat a înviat, Simona. Îți mulțumesc încă o dată pentru această invitație. Mă bucur să vă revăd, să te revăd pe tine și întreaga echipă. Vreau să spun că sunt emoționată, ce-i drept. Este prima expoziție personală după acesta 10 ani. Acesta este motivul pentru care ai sosit în Buzău, pentru că este exact prima ta expoziție personală după 10 ani de activitate, după
strudă, trăiri, renunțări, reveniri. O să ne povestești mai multe, mai multe, sigur, draga mea. Trebuie să povestim câteva lucruri cu Cristina și după aceea revenim imediat la tine să ne spui aceste lucruri care ți se întâmplă și de care ești tare mândră, firește, și ai venit să le împărtășești cu telespectatorii noștri. Trebuie să discut un pic acum cu Cristina, care ne-a cântat două piese frumoase. Prima, aceea sensibilă, iar pe care Lavinia a tradus-o într-un mare fel așa, și aș putea să spun, draga mea, Lavinia, că transmis foarte multă emoție. Probabil că și experiența își spune cuvântul, având și în familie și automat ai lucrat cu foarte multe persoane și ai tradus foarte mult, mă gândesc, dar cred că vine și din interior ceva. Absolut, cum ai spus, Simona, vine totuși din experiență, dar în primul rând că vine dintr-o familie de surzi și vine din interior. Din și inima, pun foarte mult, foarte mult suflet în ceea ce se fac. Vede, să ea știi trăiește. Că se vede, da, chiar trăiește și eu am simțit atâta emoție pozitivă din partea, atâta bucurie. Deci a fost ceva de vis, zici că mă cunosc de 10, chiar mai mult. Poate am fost în altă viață, nu? Să știi. Să înțeleg că ai un copil, un băiat, pentru că a doua piesă era despre băiat, așa băiat, este. Da? Da. Piesă dedicată băiatului meu, are 12 ani, îl cheamă Ștefan, e născut chiar de Sfântul Ștefan, băiatul meu. Și îl cheamă Ștefan. Ștefan. Să străiască, să fie sănătos. Este singurul copil? Singurul copil. Dacă Dumnezeu mai vrea, am zis. Doamne ajută, Doamne ajută, este. Cu toate că el nu-și dorește. Este păcat să rămână unul singur, măcar o fată să mai vină, da, așa. Eu chiar te-am admirat pe tine când am văzut că ai 3 copii, chiar nu-mi venea să cred. Am zis, nu e adevărat. Eu o să rămân în istorie, da? Așa. Sperăm noi ca să mai fie părinți așa curajoși, în ghilimele, pentru că nu e vorba de curaj aici, este vorba fiecare de cum își organizează gândurile și sentimentele. Și cum a vrut și bunul Dumnezeu, zic eu. E adevărat și acest lucru, e adevărat. Spune-mi ce alt fel de teme mai abordezi în piesele tale, mă gândesc că ai câte piese în album? 14 piese. 14, iată. Am o piesă dedicată tuturor mamelor, dar în special mamei mele. Mama m-a ajutat foarte mult pe mine cu acest album. Ea este, pot să spun, sponsorul meu principal. Iată ce frumos să te sponsorizeze mama. Da, foarte, foarte singurul frumos. Sponsorul meu principal. Care... Bine, și soțul, de ce să zic, nu? Dar mama m-a ajutat cu acest album foarte mult. Iar rămânând văduvă, s-a regăsit în muncă. Deci muncește foarte mult la câmp, pot să spun. Și din asta chiar trăiește, deci foarte frumos. Păi oamenii la țară, din ce să poți să trăiești, nu? Și e un lucru foarte bun, da, că încă mai poate să se zbată și să ajute și copiii, iată. Foarte mult ne ajută, deci foarte mult, și primești pe sora mea. Mai ai o soră, mai ea am cântă? O soră mai mare, nu, ea nu cântă, e cu totul altceva face. Draga mea, o să mai revenim la tine, Lavinia. Spune-mi proiecte de viitor, ce-ți dorești tu cel mai mult? Pentru viitorul apropiat sau mai îndepărtat. Obiectivul tău cel mai aprins. Păi, în primul rând, deja discut, facem un clip, un videoclip, este în premieră la nivel de România. Facem un clip în folclor, muzică populară, alături de un artist care este recunoscut la noi în județ, din județul Argeș, dar și pe plan național. De data asta, videoclipurile, cum toată lumea știe, eu sunt încadrată într-o căsuță din dreapta. Ei, de data asta, voi fi chiar lângă artist, voi face videoclipul în stil folclor, da? Și cred că va fi și ceva... Și vei fi îmbrăcată în costum popular. Bineînțeles, normal. Ceva da? Inedit pentru țara noastră. Da, pentru România. Și o să venim aici în premieră. În premieră la dumneavoastră. Vă aștept cu drag. Iată, se întâmplă lucruri inedite și le întâmpinăm cu mare, mare plăcere. Da, mă întrebai de planurile de viitor. Asta va fi primul meu obiectiv. Deja în toamnă vreau să pregătesc un scurt metraj și vreau să fac un film de 10 minute în care va fi o poveste de dragoste dintre două personaje. Un personaj va fi persoana surdă și cealaltă persoană va fi persoana auzitoare.
Pentru că în ziua de astăzi poveștile astea de dragoste se întâmplă de foarte multe dificultăți, da? Iar vreau să merg mai în față cu acest curtmetraj. Bineînțeles, vor fi și figuranți în care vor fi și persoane surde, dar și persoane auzitoare. Să sperăm că va fi un succes și de ce nu, ca de aici pe viitor să fac un film despre oamenii surzi. Pentru că în afară se practică asta și de ce nu la noi în România să facem? Din partea cui ai dori să primești ajutor? Mă gândesc că nu poți să faci singură lucrul acesta. Cine ar trebui să te ajute în sensul acesta? În primul rând autoritățile. În primul rând autoritățile, instituțiile de stat și private și oamenii din jurul meu. Am nevoie de ei pentru că singură nu mă pot descurca. Este normal. Cum putem noi cere un ajutor real, mă gândesc? Adresându-ne direct? Prin implicare și prin sponsorizare, că știți cum e, trebuie să plătești echipa de producție, locații și așa mai departe. Și nu se poate face totul gratuit. Ai început deja demersurile? Încă nu, gândesc un scenariu, deocamdată sunt la început, dar am spus că undeva în toamnă, am vorbit cu echipa de producție, dar în toamnă aș vrea să fac acest scurtmetraj de vreo 10 minute. Cu actori cunoscuți sau doar... Nu, va fi ceva pe plan local, va fi undeva în Brașov, da? Iar de aici să sperăm, Doamne ajută, de ce deja nu mai departe. Deja ai început să gândești povestea? Da. Despre dar ce n-o va fi să... Am secret? Spus, da, este vorba de o poveste de dragoste, dar mai multe nu. O să vin la dumneavoastră aici, o să vă expunem așa în mare parte și de ce nu și în premieră, bineînțeles. Așteptăm cu sufletul la gură. Draga mea, îți mulțumim tare mult că ai fost prezent alături de noi și că ne-ai și tradus așa foarte frumos aceste două piese. Ne face onoare să avem astfel de oameni printre noi și să fac astfel de lucruri pe care cred eu că puțin le fac. Cu tot dragul și cum am spus, pe viitor o să revin aici la voi, că m-am simțit extraordinar, este a doua casă pentru mine. Mulțumim tare mult! Mergem mai departe și trebuie să stăm de vorbă cu draga noastră prietenă Cosmina, pentru că, așa cum vă spuneam la început, îi se întâmplă un lucru frumos și ei și are prima expoziție după 10 ani de activitate, după 10 ani de muncă, de renunțări sau de urcușuri și coborâșuri. Iată prima ei expoziție, dar se întâmplă după ce a apărut la noi la emisiune cu câteva luni în urmă, întâlnind-o pe Adriana Stuparu, cea care probabil a facilitat, iată, intrarea ta la Centrul Cultural Alexandru Marghiloman, unde se ține expoziția ta timp de 2 zile. Da. Eu sunt onorată. Nu știu exact cum se exprimă în cuvinte, de aceea și pictez, pentru că uneori, apropo că stăteam și ascultam, chiar dacă noi nu vorbim prin cuvinte, sufletul nostru nu tace niciodată. Și nu știu exact ce să spun. Spune-mi ce simți în momentul de față. Acum, sincer, îmi bate inima foarte tare și îmi bate inima tare. Așa. Ai ajuns acolo, ți-ai așezat exponatele, da, am fost ajutată și țin să mulțumesc. Sunt oameni deosebiți, m-au primit ca și cum ne-am fi cunoscut, apropo de suflete și cum comunicăm, chiar dacă nu ne știm după nume, dar nu asta e esența până la urmă. Am fost foarte bine primită, într-adevăr Adriana Stuparu este extraordinară, este lipicioasă, efectiv. Este contagioasă. Da, așa. Da. Și a fost ceva reciproc. Spune-mi câte exponate ți-ai adus. Sunt 20 de tablouri. Așa. Și am venit și cu câteva tricouri pictate care au rămas de colecție și le-am readus. Pentru că sunt începuturile mele și atunci când nu știi ce să mai faci în viață, este bine, zic eu, să te întorci acolo de unde ai început. Să-ți aduci aminte, să zici, măi, să fie, da. Deci ți-ai adus da. Și obiectele pe care le-ai făcut cu... Da, și cu care chiar am venit prima dată la tine în emisiune. Deci chiar sunt o parte din ele acolo. Ia spune-mi, pe Facebook ai reușit să-ți vinzi lucrările pe Facebook? Pentru că, de ce nu, este o formă da. De trăim, publicitate este normal. Și... Da, oamenii sunt foarte receptivi,
La mine, eu nu am o rețetă anume, dar dacă omul simte ce fac, vine, dacă nu, merge mai departe. Adică foarte simplu. Nu m-am bazat pe ceva rațional, să fac asta, am o strategie, mama, cum ajung și fac și... Nu despre asta e vorba. Omul te simte. Dacă ai un interes, dacă o faci pentru bani sau doar pentru bani, dacă o faci din pasiune, oamenii te simt și vor rămâne, vor rezona sau nu cu tine. Asta e tot. Spune-mi, ce așterni tu pe lucrările tale? Care sunt imaginile cel mai apropiate de suflet, așa, care, pe care le așezi, le așterni pe pânză cel mai des? Nu am imagini. Sau, nu am imagini, am sentimente. Sentimente, foarte frumos. Ia spune, ce sentimente așezi tu acolo? Căutări, sunt căutări de sine, dar m-a interesat să surprind speranța în fiecare lucrare. Chiar dacă, și dacă fac un vulcan, nu știu, dau un exemplu că acum îmi vine un vulcan în minte, îi dau speranța, îi pun un soare. Și ce dacă e vulcan? Îi pun un soare. Asta e tot. Fac în așa fel încât să redau speranță în lucrările mele. Este, Cosmina este o tipă tare profundă, așa. Când venea prima dată la noi, mi-a adus un tricou, m-a întrebat înainte, ce, vreau să-ți fac o surpriză, ce, spune-mi, m-a întrebat ce mă reprezintă atunci și am spus, da. Nu știu, zic, te las pe tine să mă citești. Da, da, da. A venit cu un cap făcut foarte frumos, o fată era. O doamnă. Îi se vedea părul împletit, așa, și cu trei păsări de jur împrejurul său. Eu la prima vedere am zis așa, am păsările în jurul capului. Am păsările la cap. Zic, tradu-mi. Nu vă spun că mi-a tradus atât de frumos încât m-am aflatat, adică, care a fost impactul meu vizual cu... Sunt copiii, practic, da. Copiii tăi. Deci erau copii în jurul meu, erau cei trei copii ai mei, firește, în jurul capului, nu erau păsărele cum credeam eu la cap, deci erau copiii mei. Da. Este o tipă tare profundă și mi este foarte dragă Cosmina și pune niște postări pe rețelele de socializare care, într-adevăr, conțin substrat, conțin acel suflet pur, acea puritate de care sunt eu îndrăgostită și sunt convinsă că și cei care o urmăresc și mă gândesc că o să ai mare succes la noi la Buzău cu această expoziție. Doamne ajută și ajută! Sunt convinsă că așa va fi, pentru că e nevoie să, nu știu, din punctul meu de vedere, să ai foarte mare grijă ce îți dorești. Pentru că pe bune că se îndeplinește. Dacă nu mă înșel, lucrul ăsta mi l-ai spus și data trecută. Da? Să ai grijă ce ți-e dorești, că s-ar putea să se întâmple. Iată, se întâmplă. Se întâmplă, da. Te rog. Aș avea un mesaj. Te întreb acum, bineînțeles, în direct. Ce ai spune dacă am face o colaborare, că tot faci pe partea asta cu Pictat, și iată, să transmitem în mesaje pentru oamenii surs? Ce spui? Eu cred că deja am răspuns că mi s-a făcut pielea de găină. Da. Te rog, uite, chiar acum începe mesajul. Vă rog acum. Deci mesajul pentru cei care au probleme și nu ne înțeleg atât de bine cum suntem noi cei oamenii mai norocoși, ca să nu spunem altfel. Transmite acum și pentru cei care au aceste probleme. Uite, ne va traduce prin limbajul semnelor Lavinia. În viață nu există probleme, ci există momente care te fac să-ți aduci aminte că există și binele în viață. Momentele rele te fac să-ți aduci aminte că există bine. Pur și simplu. Invită-i la expoziția ta. Fă-le o invitație, uite. Vă invit de la suflet la suflet, da? Vă invit să veniți către ceea ce fac, să ne simțim unii pe ceilalți și să învățăm unii de la ceilalți. Chiar dacă simțim sau nu diferit. Da. De fapt, limbajul este comun. Când suntem bucuroși, toți râdem. Când suntem triști, toți plângem. Este un limbaj comun, dacă este să
aprofundăm lucrurile în sensul acesta. Dar vreau să revin un pic la invitația ta. Într-adevăr, există terapie prin culori, prin pictură, iar combinația, da? Da? Iar combinația este una excelentă, minunată. Culorile reprezintă exact ceea ce nu poți să... Este o voce mută, este strigătul ăla mut. Pentru că tu în pictură nu spui nimic, tu nu vorbești. Nu o să vin acum să spun, uitați copac, uitați bloc, uitați ce am mai făcut. Nu. Omul simte sau nu. Iubitorul de artă știe exact, să citească da, efectiv exact, acel tablou. Exact. Chiar dacă articulează cuvinte sau nu. Nu este nicio problemă, nu, pentru că el simte vibrația. Noi și când ne uităm la o imagine sau la cineva, sau întâlnim pe cineva nou, omul ăla, chiar dacă nu vorbește, el mai întâi vorbește prin cum merge, prin când te uiți în ochii lui. Nu trebuie să spună ceva, că îl simți ăla care e mai încruntat, care e mai... Ceva spune, mă, stai cu minte, sau stai mai departe, sau mai lasă, sau mai cercetezi. Dar oamenii care zâmbesc din prima, care sunt bucuroși pur și simplu, îi simți. Nu ai nevoie de explicații logice, ăsta e bucuros sau... Nu! Este și atât. El este prezent, e aici. Atâta tot. Să înțeleg că voi faceți o echipă foarte bună amândouă, așa că pe viitor vă văd colaborând fără doar și poate. Și mai ales că voi sunteți pe aproape, pe acolo. Din județul Argeș, da. Curtea da, de deci Argeș. Iată... Deci, da. Despre nimic, ce vorbim? Nimic nu e întâmplător. Exact. Absolut nimic. Și cineva oricum le aranjează să nu-ți faci griji de colaborări, da? Un sau de sponsorizări. De acolo, așa. Sau... Uite. Nu, să nu-ți faci griji pentru că lucrurile vin de sus în jos. Bineînțeles că totul le aranjează Dumnezeu și destinul. Și da, destinul. Nu întâmplător, cum ai spus, dai de oamenii care chiar ai ce să transmiți mai departe un mesaj pentru exact, acești oameni și nu numai pentru acești oameni, chiar și pentru noi, că avem și noi de să învățăm ceva de la ei. Da, bineînțeles. Și chiar, uite, cum spuneam, mesajul în sine să fie interpretat, nu știu, există semnul internațional așa, da, care înseamnă I love you. Și putem să desenăm semnul acesta, I love you. Este, nu știu, ceva de inimaginat. Eu mă gândeam, acum că tot te ascultam, da, mă gândeam, parcă vedeam ca o scenă deschisă, cineva să, nu, tu practic să traduci da, ce pictez eu. Da, de ce nu? Deci exact, a fost așa. De ce nu? A fost, nu știu, a venit pe moment, acum că nu am stat să... Poate că... cine știe, dai o fugă la Centrul Cultural Alexandru Marghiloman. Da, și chiar vă rog, chiar vă rog pe toți. Da. Cu tot dragul. Și facem și de ce nu un vlog, un blog, ce vrei. Sigur tu, că da, da, online. Eu sunt deschisă. Cu tot dragul, da. Mă cred că noi ne dăm așa deoparte și pe ele le lăsăm să discute, da, pentru că au foarte multe lucruri de discutat. Trebuie să discutăm acum cu domnul Vasile Matache, care a stat cu mințel așa și ne-a ascultat pe noi, doamnele, care suntem într-adevăr mai vorbărețe. Așa sunt femeile. Da. Dar sunt bune, fără ele n-am putea trăi. E un rău necesar, da, noi suntem un rău necesar. Nu chiar așa. Nu chiar așa, da. Glumeam, firește. Noi suntem sufletul caselor dumneavoastră, noi suntem tot ce înseamnă așa culoare. Este, așa este, doamna, nu? Simona, da. Spuneți-mi despre dumneavoastră, veniți tot din Târgoviște. Eu vin din comuna Braniște, județul Dâmbovița, e o comună aproape de orașul Titu. Sper că ați auzit de orașul Titu. Vocația, cum să vă spun, adică cu cântecul popular, eu am cântat mai de tânăr. Pe aproape microfonul, vă rog, ca să ne auzim. Pe la anunț, pe la asta mai cântam, dar fără școală, fără nimic. Acum la bătrânețe, cum ar veni... Contează urechea, da, să știți foarte, da, mult. Nu, la bătrânețe am început să fac cantul popular, cum ar veni. Sunt anul 2 la doamna profesoară Camelia Conoviș din Târgoviște. Că o știu că o foarte știți, bine, da? Sigur că da, cunosc, și colaborez cu înregistrările cu cei de la Chindia Târgoviște, domnul Stelian Apostol. Cântecele majoritatea mi le scriu eu, le pun pe melodie cum ar veni și colaborez cu tine și le mulțumesc frumos pentru ceea ce fac. Și ați venit să le împărtășiți și am venit să vi le cânt dumneavoastră și implicit aici, cu da, noi, sigur, da, că da, da, da. O să o rugăm pe Lavinia dacă poate și își dorește să mai traducă. Cu tot dragul, că chiar îmi doresc. De ce nu la fiecare artist să interpretăm? Păi haide, ce ne cântați, domnul Vasile? Păi acum depinde ce aleg colegii noștri de acolo. Da, da, nu contează. Da, da.
ce o fi, numai muzică să fie, da, pentru că trebuie să ne simțim bine astăzi, pentru că avem numai vești bune, pentru că suntem ca o familie și pentru că, într-adevăr, lucrurile se întâmplă așa cum trebuie să se întâmple. Iată, merge și ne cântă acum domnul Vasile Matache și, firește, Lavinia Chițu, Radice. Ca o garofiță-n glastră, inima mi-e bucuroasă când o văd mergând prin casă. Că-i o fată mi-am dorit și visul mi s-a împlinit. Că fetiță ca a mea n-are în lume nimenea. Pe drum de sculță, iar eu seara când veneam, de focul ei mă topeam. Că-i o fată mi-am dorit și visul mi s-a împlinit. Că fetiță ca a mea n-are în lume nimenea. Să-i cei mai bun din viață. Că-i o fată mi-am dorit și visul mi s-a împlinit. Că fetiță ca a mea n-are în lume nimenea. Pe lume cât mai trăiesc, pentru tine am să muncesc și am să-ți dau cu ce nu am avut eu. Să-mi dea Domnul sănătate ca să-i fac voile toate și să fie fericită de tăicuțul ei iubită. Să-mi dea Domnul sănătate ca să-i fac voile toate și să fie fericită de tăicuțul ei iubită. Nu
Ei, dragii mei, după cum bine știți și dumneavoastră, lucrurile se întâmplă cu un scop. Ei, avem oameni minunați. Ați văzut ce lucruri se întâmplă când oamenii știu ceea ce fac și mai ales fac cu suflet. Lavinia Chițu ne-a tradus într-un mare fel și piesele domnului Vasile și ne-a transmis o voie bună, draga mea, parcă ai fi fix din peisajul acesta, nici nu zici că ai lipsit vreodată de aici. Absolut. Așa că te luăm, poate cine știe, poate o luăm în echipa noastră, de ce nu? Nu scăpați așa ușor de mine, deci este o invitație acum, da? Deci nu scăpați ușor de mine. Te invităm să fii alături de noi la fiecare ediție, sunt convinsă că cei de acasă care au astfel de probleme și care nu ne pot simți așa cum ne simt atunci, ca atunci când o avem pe Lavinia alături de noi. Le trec supărările, orice, nu-i așa? Da. Mă bucur foarte mult pentru că mi-a spus că vă simțiți foarte bine la noi. Foarte bine, da, mulțumim frumos, este pentru prima dată, dar chiar extraordinar. Mai veniți la noi, da? Mai venim, cu drag. Cu mare plăcere. Da. Dați-mi voi să vă spun că aveți o voce, chiar dacă spuneați că abia acum faceți școala populară de artă, iată, aveți o voce foarte frumoasă, foarte caldă, transmiteți foarte mult. Zic bine Lavinia? Absolut, deci s-a și văzut. S-a și văzut, parcă eram fetița dânsului. Da, s-a și potrivit. Chiar s-a potrivit piesa respectivă foarte pentru, bine, da, sigur că da. Pentru Lavinia, da, mulțumesc. Ce alte teme mai abordați în piesele dumneavoastră? Să vă spun, deci abordez piese despre satul meu, unde m-am născut, despre părinții mei, cum, așa cum v-am spus în pauză. Mai am trei melodii care sunt scrise de către mine, eu le pun pe melodie și, cum v-am spus, lucrez cu cei de la Chindia Târgoviște. Și acum lucrez la ele, deci despre la căsuța părintească, încă un cântec care a făcut în memoria părinților mei care nu mai sunt și așa. Ei nu m-au văzut niciodată la televiziune sau nu credeam nici eu că o să ajung să cânt. Sunteți extrem de modest, da, dar și foarte talentat. Vă dați seama că eu sunt, cum să vă spun, sunt muncitor în viața de dar zi contează, cu zi. Dar nu contează, da. Ce faci, dar talentul contează. Dar îmi place ceea ce fac și cânt cu foarte mult drag. Când vede, eu da. Cânt și pe tren, cânt și oricine oriunde, mi-ar da? Zice oricând. Da, asta mi-e. Chiar dacă sunt supărat, fac și palții ca să le treacă supărările și pe mine cântând. Foarte și v-am frumos. Spus, deci cântecul respectiv este memoria părinților mei. Mai am a doua melodie, mi-a crescut fetița mare, vreau să o cânt cu fata. Ia spuneți, aveți copii? Am fetița care este aici, este venită cu mine, ea e fata cea mea. Cea care îmi face poze. Da. Și vreau să cânt al doilea cântec cu ea, împreună cu ea. Ea e vocea puțin mai așa, dar sper ca să reușim să facem și cântec cu acesta. A treia piesă care vreau să o lucrez este Nevastă își cer iertare, că cu toate mai că noi am făcut, dar mai greșesc, bărbații mai greșesc, da? Și în viitor aș vrea, exact cum a făcut și colega mea Cristina Păun, aș vrea și eu să realizez un volum, să vin poate la dumneavoastră aici un album, mă scuzați, să vin la dumneavoastră aici. Deci am până acum vreo 4 piese și cu cele care le fac 3-7 și cam pe la anul ca să mai fac, să ajung măcar la 12 piese ca să pot să fac un... Vă doriți tare mult lucrul acesta. Da, foarte mult. Ei, dar piesa aceea pentru nevastă e foarte importantă. E foarte importantă. Doamne, cum o cheamă pe soția noastră? Mariana. Doamna Mariana, dacă ne vedeți, doamna Mariana, lăsați-l să facă albumul acesta, ca piesa aceea trebuie neapărat să o cunoască toată țara. Va deveni șlagăr, să știți. Da, dar să știți, doamna Simona, că chiar de la soția mea a plecat treaba asta cu cântatul. Eu cântam pe tren. Mă gândeam că spuneți că piesa asta v-a cerut-o dânsa. Nu. Eu cântam pe tren și o altă colegă care cântă cu mine la școală, m-a auzit cântând și spune, măi, nevase, nu vrei să mergi și dumneata cu noi la școală? Zic, mă, să întreb și o soția că... Dacă mă lasă? Da. Păi, na. Și așa. I-am zis soție, uite mă, uite așa cu tare, că da, poți să te duci și chiar nu e geloasă, nu, chiar mă lasă să mă duc oriunde. Da, asta vă cereți noastră iertare. Păi da, plecați da. Când și când de acasă, o lăsați cu exact, treburile gospodării. Exact, v-am spus, doamna Simona, bărbații mai greșe și ei. Ce să mai ieși? Prin cânte că îi cer iertare, ce să mai, poate am greșit și eu. Și a ascultat piesa? Ce zice? A ascultat-o, îi place. Abia așteaptă ca să pot să mă înregistrez. Mă interesa dacă v-a iertat, adică... De plăcut, eu știu că îi place, dar m-a iertat? Soția te mai iartă, adică femeia mai te iartă, chiar dacă mai calci așa strâmbos totodată, da. Piesele sunt rupte fraților din realitate și orice idee pusă în cântec automat a fost trăită de cineva. Fie că a fost de cel care o cântă, fie că a fost trăită de oricine altcineva, piesele sunt făcute să fie trăite, iar ca să le transmită cine le transmite, trebuie... să simtă, să le cânte cu plăcere, da, sigur cu plăcere, că da. Da.
văd că și Lavinia, Lavinia îi face o mare plăcere să fie alături de noi și că a promis că va rămâne aproape până la finele emisiunii și să ne traducă toate piesele. Bineînțeles, și acum iarăși revin cu încă o idee. Îmi doresc ca cu cei doi să facem un videoclip și în limbajul semnelor, deci nu în dreapta chenarului. Ați văzut ce se leagă la noi, dragilor. Cel mai mare drag, dacă dumneavoastră ne invitați și facem. Cu tot dragul. Mulțumim frumos. Lucruri deosebit de frumoase se întâmplă, dragii mei, și iată, suntem în perioada imediat următoare, după Paști, după Sfintele Paști, când minunile se întâmplă și lucrurile extraordinare vin odată cu această mare sărbătoare. Sunt convinsă că și voi v-ați petrecut de Sfintele Paști și că... Cum a fost de Paște, Lavinia? Extraordinar! Mi-am petrecut cu familia, cu prietenii, dar bineînțeles am și muncit. Am făcut clipuri în limbajul semnelor. Eu pe unde merg în orice vacanță nu pot să stau locului. Deci am o energie fantastică. Adică dacă am zile de relaxare, vreau să și muncesc. Și bineînțeles, pasiunea mea, muzica. Nu știu dacă am spus de la început, dar o să mă repet acum. Lavinia cântă foarte frumos. Ea cântă prin mimica gestuală, dar cântă foarte frumos și pe bune. Adică ea știe să cânte. Nu știu dacă mi-ar cânta... Mi-ai cântat ceva acum, dacă te-aș pune? Da. Hai, te rog, fă o demonstrație, nu știu, o strofă dintr-un cântec care îți merge ție cel mai bine la suflet. Fie că e populară, că e muzică ușoară, orice, numai cântă, demonstrează. Sau cântă melodia cu Ada Lupi. Hai, te rog, ia să vedem. Ia, uite, acum ne cântă Lavinia Chițu. Chiar vocal. Îi mulțumim frumos. Hai, da. Ia să vedem. Halelelelele, într-o poieniță cu mor verde și soare, oile au ieșit ca să cânte tare, toate florile și copacile zâmbesc, păsările zboară, fluturii trăiesc, când cerul doarme și luna se odihnește, oile au rămas singuri în poveste. Pământul răsună, lupii sunt tot mai aproape, vor să fure cântecul inimii ce bate și zic, ieși afară măi ciobane, că ne dă lupii târcoale. Că ne dă lupii târcoale, apărelele măi ciobane, că ne dă lupii târcoale. Că ne dă lupii târcoale, le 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 le. Îmi cer scuze, sunt un pic emoționată. Dragilor, despre ce vorbim? Iată cum vin talentele la noi. Pe această cale îi mulțumesc pentru că mi-a făcut cunoștință cu tine, finuței mele, Lucica, draga mea finuță. Te pup, îmi permit să spun Lucia, pentru că Luciana, ca să te cunoască lumea. Luciana Ungureanu este fina mea, așa te-am cunoscut eu pe tine, la coafor. Îi mulțumesc și eu dânsei și, bineînțeles, că faptul că mi-a făcut cunoștință cu tine, Simona, mi-a promis că trebuie să-i fac o plăcintă cu mere. Deci eu și gătesc și, bineînțeles, n-am ajuns până acum, microfonul deci îmi doresc Cristinei foarte mult. Și eu trebuie să gătesc o plăcintă cu brânză, îmi cer mii de scuze, pentru că mama a fost în grădină, l-a repicat de roșii și nu a putut să-i facă Simone, dar eu mă revanșez și promit în fața tuturor. Cam să promis. Vin cu... Deci am promis că vin cu plăcinta în direct aici. Și eu cu deci plăcinta promit. Cu mere. Gata, s-a făcut. Da? Simona deci, să ne facă... Nu gând rău să mă îngraș, cred. Nu. Nici o șansă. Mâncăm cu toată echipa. Da, mâncăm cu toată echipa. Mâncați voi. E, bun. Se găsește. Dragilor, vă aștept cu drag oricând. Nu neapărat să-mi aduceți plăcinți. Vă aștept să... fiți alături de mine și să-mi împărtășiți așa în gândurile voastre. Iată, ne-ați ridicat tonusul în această zi superbă. Este primăvară și în sufletul nostru și aici în platou și mai cu seamă în cântecele și în inimile voastre. O să ne mai cânte Cristina. Cine cânti, Cristina? Cu mare drag. O să cânt piesa Bagă-mă neică în cojoc și o dedic tuturor ce poartă numele de Gheorghe, pentru că tot vine sărbătoarea
asta mare, a Sfântului Gheorghe, sigur, o dedic tuturor domnilor. Te invităm să ne cânți încă două piese. Cu mare drag. Lavinia, traducem, da? Absolut, nu se pune problema, cu drag. Cristina Păun și Lavinia Chițu. Coșnică Gheorghiță m-a făcut să ies de sculță, cu coșucul în mâna dreaptă și broboada în cealaltă. Mă scosești micuța afară, prin omăt pe ulicioară. Mă scosești pe înserat, mai, pentru un pic de sărutat, mai. Joc, strânge-mă în brațe cu foc, măi. Leapă-te o pincile să-mi încalzi picioarele, măi. Că-mi iau îngheța neguță pentru un pic de guriță, dar în brațe te mă ții, măi. Mă încălzesc până-n călcâi, măi. Altădată să-mi spui, măi, când mai vii la sărutat, să-mi pregătesc îmbrăcat, măi. Să le pun toate grămadă, să nu le mai iau în grabă. Să nu uit opincile, măi, să-mi ghețe picioarele, măi. Că dacă sunt îmbrăcată, stau cu tine noaptea toată. Cine-mă zărus cu foc, măi, cerul nu-l mai simt deloc, măi. Ți-ai dat anii
să-mi gruiești mie o cale. Fără spini și fără piedici să ajung în viață bine. Și mă tăni la biserici, faci măicuță pentru mine. Sărut mamă mâinile, ascult fruntea aplecată. Ruda ta și grijile, n-am să le uit viața toată. Mamă, să te răsplătesc cât meriți, cât se cuvine. Și-am să spun că te iubesc, că pământul mă va ține. Dragii mei, pentru cei care ați deschis televizoarele mai târziu, dacă vă întrebați așa de ce aveam doi soliști în față, o avem alături de noi pe Lavinia Chițu, interpret în limbajul mimico-gestual și, firește, interpretul vocal Cristina Păun. Ne-a cântat așa o piesă frumoasă de suflet, de mamă, de dragoste de mamă. Spune-mi, pentru mama ai cântat-o, nu? Pentru mama mea am cântat. Ea este într-adevăr foarte supărată, cred că în sufletul ei nu ne spune, deci da, eu o văd, eu și sora mea o simțim, pentru că tatăl meu, v-am zis, de 10 ani nu mai este. Eu am vrut să-i fac această bucurie cântând această piesă și cred că ea este reușește foarte împlinită. Reușește să o asculte până la capăt, mă întreb. Dacă spun sincer, plânge. Păi, deci, într-adevăr, când eu îi cânt, plânge foarte. Lacrimile nu se mai opresc. Dar cred că e de fericire pentru mine, pentru că eu am reușit să duc în sufletul ei atâta bucurie prin cântec. Și a dorit să ajungă fata ei artistă. Da, foarte mult. Și iată a ajuns. De câte ori vorbesc de ea, lacrimile nu mă pot stăpâni. Deci, efectiv. Pentru că ea foarte mult a ținut ca eu să devin, zic eu, un artist. Și a muncit cu de greu pentru mine și în continuare mă susține tot ceea ce fac. Emoțiile nu mă... Ești modestă și plină de emoții în același timp. Eu de tot încerc să te fac să-ți scapi de aceste emoții. Nu cred că o să scap vreodată. Luați exemplu de la Lavinia, care este atât de dezinvoltă și atât de frumos să transmite ceea ce cântă. După cum vă spuneam și înainte de a cânta ultima piesă, Cristina, ai devenit deja din peisaj. Ai devenit parte din peisajul nostru de aici, așa că... Cine știe, nimic nu este întâmplător. Mulțumesc, dar nu neg că sunt și eu emoționată când vine vorba de mamă. Da, și tu ai lacrimi în ochi. Haideți să nu plângem, sunt totuși lacrimi de fericire, nu-i așa?
Absolut, bineînțeles. Și pentru că voi îmi spuneați că ați cântat, că tu ai făcut o piesă pentru mama și că tu ai fost foarte emoționată, trebuie să o întreb și pe Cosmina dacă a pictat vreodată pentru mama sau dacă i-ai dedicat vreo lucrare special pentru mama. Mă gândesc că mama este omul cel mai aproape de sufletul tău și de al oricărui om, mă gândesc. Într-adevăr am pictat. I-am pictat un portret, dar fiind ceva atât de personal și profund, nu l-am arătat și nu știe. Nu știe mama că ai pictat portretul? Nu. Ia spune, mama ce profesie are? Ce face? A pictat? Pictează și dânsa? Nu pictează. Tatăl meu de acolo se trag rădăcinile, ca să zic. Dar bineînțeles, Dumnezeu de fapt lucrează, într-adevăr. Nu, mama mea nu are o inclinație artistică sau. Și tata ce legătură are cu talentul tău? El pictează icoane pe partea de și e foarte bun pe detaliu. Eu sunt mai explozivă. Sunt pe partea de culoare și sunt mai multe frământări, mai multe căutări. Păi, e firește pentru că ești tânără. Da. Să nu fii frământată. Da. Tânără și neliniștită. Da. Bine, mai era o vorbă că tânără nu era singură și nedisponibilă. Mai era și asta. Da. E cu skepsis. Da, asta e așa. Așa, și tata expune la aici, la centru, la noi? Nu. Deci nu vă încurcați lucrările, ca să spun. Nu, dar nu e vorba de încurcat, cât avem trăiri foarte diferite. Și avem drumuri diferite. Și asta e tot. Nu m-am gândit. Din perspectiva asta nu m-am gândit, pentru că nu confund lucrurile. Tu ai pictat vreodată icoane? Da, și chiar împreună cu el. Da. Deci totuși aveți un drum comun. Da, a fost la un moment dat o troiță. Am pictat pentru o troiță. Dar pur și simplu am avut chemări diferite. Asta e tot, pentru că lucrurile te cheamă, simți în tine. Oricum, legătura și faptul că sunteți artiști, asta spune ceva, adică... Da, absolut, adică nimic nu e întâmplător, că tot am tot auzit și am simțit bucuria asta a întâmplării, dar de fapt întâmplarea este un moment de grație pe care Dumnezeu lasă să se întâmple. Dar nu e întâmplare, este un moment de grație. Noi ne-am întâlnit aici pentru că așa ne unește ceva, pentru că avem un sentiment pentru comun. Dumnezeu avea un da. Plan cu tine? Da, exact. Pentru că exact, a vrut să fii la Buzău astăzi? Chiar vorbeam la deci eu chiar vorbeam că eram pe drum dinspre Curtea de Argeș, veneam, am făcut vreo 4 ore, cam așa. Da. Bun, că nu sunt eu șoferul. Așa. Am ajuns cu bine și sunt foarte recunoscătoare, dar vorbeam așa cu o mică paranteză, de ce noi oamenii ne naștem în anumite familii. Că eu m-am întrebat de ce m-am născut în familia mea. Și chiar îi spuneam, măi, dacă mă nășteam poate într-o familie bogată sau cine știe cum deveneam ofițioasă sau... Nu știu, mă gândeam. Deci nimic nu e întâmplător, că noi uneori avem o revoltă. Doamne, dar de ce nu mi-ai dat? De ce suntem nu știu ce... Suntem nemulțumiți noi oamenii, da. Întotdeauna, așa este. Și apoi chiar m-am gândit, de fapt, apropo, bun, au trecut 10 ani ca să fac prima expoziție. Bun, perfect, dar a venit la momentul oportun. Cosmina, mi spuneai niște lucruri tare interesante și tare adevărate, pentru că toate lucrurile se întâmplă atunci când sunt sortite să se întâmple. Când ai venit prima dată la noi, cred că ți lansasem deja vreo 2-3 invitații și mi-ai spus, încă nu sunt pregătită, lasă-mă să mă împlinesc ca și artist. Să mai cresc. Tot timpul mă loveam de răspunsul acesta. Lasă-mă să mai cresc. Lasă-mă să vin la tine când m-oi simți total împlinită ca și artist până la urmă. Și iată, n-au mai trecut decât, eu știu, să zic o jumătate de an sau... Da, sau aproximativ. Aproximativ. Da. Și ai prima ta expoziție. Pentru că aici am fost bine primită, aici am fost dorită și am venit. De ce nu se întâmplă și în Argeș lucrul acesta? Păi asta m-am întrebat și eu la un moment dat. Însă nu e supărare, pentru că, repet, eu vin acolo unde sunt respectată, unde sunt chemată cu drag și vin. Nu
am... Știi că este o vorbă din popor, nu ești profet în țara ta. Nu ești profet în țara ta. Dar eu, așa, e un lucru este... bine știut, dar nu trebuie să-l luăm ca un lucru ca negativ un lucru până, rău, până da, la da, urmă, da, că oamenii da. Probabil că te cunosc foarte exact, bine acolo exact. Și ești apreciată pe plan local. Exact. Dragii mei, trebuie să luăm și o scurtă pauză de publicitate, că asta este, și revenim imediat cu muzică, dar și cu lucruri interesante și captivante pentru cei de acasă. Pauză de publicitate. Dragii mei, dați ști ce se vorbește aici în platou despre plăcintă de dovleac, de cu brânză și plăcintă, ai mai spus tu o plăcintă cu spanac. Cum plăcintă cu spanac? Adică cum? Da, e bine, rețeta mea deci conține... eu nu cred până nu văd. Deci te rog din suflet, deci data și... viitoare, veniți cu plăcintă fetelor aici, nu de altceva, să facem bucurie și băieților noștri care stau și ne suport așa la fiecare emisiune, cei din spatele camerelor, colegii noștri. Mergem mai departe, fetelor, o să mai și cântăm, o să mai și vorbim. Iată, avem o altă prezență feminină alături de noi. Este fica domnului Vasile, despre care vorbeam mai devreme. Ne-a filmat aproape toată emisiunea. Acum am chemat-o alături de noi pentru că trebuie să vorbim un pic și cu ea. Este emotivă. Bună ziua! Bine ai venit! Bine v-am găsit pentru prima dată la Buzău, în cadrul unei emisiuni. Orașul cunosc, am mai venit aici. Într-adevăr, sunt oameni deosebiți la Buzău. Mai rar, pentru că până la urmă este un început de Moldova și știm că moldovenii sunt buni, sunt oameni primitori. Dar noi nu suntem moldoveni, să știi. Nu suntem munteni. Un pic. Da, de cei aici drept, cei drept că de la Râmnic încolo, exact, de la Râmnicul da, da, da. Sărat, se simte accentul se de simte, Moldova. Se dar nu suntem moldoveni, să știi. Nu. Dar bine, nu ne supărăm dacă suntem numiți și moldoveni, că la București se știe că toți știu că buzoienii sunt moldoveni, dar nu e adevărat. La București se spune și că prahovenii sunt moldoveni, așa că... O, deci ce să mai vorbim? Te-am adus aici în platou pentru că a venit vorba despre fata dumneavoastră și am zis, haideți să o cunoaștem și pe fata dumneavoastră. Spune-mi cum e tata. Tata este un om foarte calm. Se vede. Așa. Foarte calm. Cred că mama are foarte mare noroc cu calmitatea lui, pentru că spune orice mama și tata spune da. Sau eventual spune da, de ce spui pe tonul ăsta? Deci să înțeleg că mama este mai vulcanică un pic și tata este mai ponderat? Piciorul în prag în casă. Așa, și tata este echilibrul? Da, tata e... Da, sau persoana care aprobă ce spune mama. Bărbații, în general, ar trebui să fie așa toți, nu-i așa? Da, părerea fetelor, mea. Vă rog frumos să mă aprobați. Sau nu? Te aprobăm cu mare drag. Tot ce spui este adevărat. Să aibă ultimul cuvânt care să fie da, draga mea, e dreptate. Așa este. Corect. Corect, așa este. Mamă, cred că mi-au acum la ponoase de la domnii care se uită la noi. Dragi domni, nu este o regulă. Este o dovadă de iubire. Foarte frumos, bravo! Deci dați-mi voie să o aplaud. Spune-mi, care este numele tău? Numele meu este cam lung, vă trebuie jumătate de emisiune. Te rog, avem Mihai timp. Matache Diana Costinela. Mihai Matache Diana Costinela. De ce? Și ai luat și numele... Și numele soțului și numele meu. Fată. Dacă soțul, dacă tata spune da și soțul spune la fel. Și soțul spune la fel. Da. A acceptat să-și ia numele da, tău? Da, a fost o mică poveste. Când am fost la starea civilă, ne-a întrebat tu pe al ei, el pe al tău sau ambele? Și am spus, mă, dacă e egalitate, păi să fie egalitate până la capăt, atunci ambele. Și săracul de el și-a schimbat toate actele și a da, trebuit da, da. Să... Și acum, culmea, toată lumea îl strigă Matache, chiar dacă pe el îl cheamă Mihai. Deci foarte tare, deci îl strigă pe numele meu. Da. S-a măritat bietul de el. Și la propriu și la figurat. Lumea, da. Un nume foarte frumos. Asta înseamnă că există dragoste adevărată. Când un bărbat acceptă lucrul ăsta, mă gândesc că este dragostea supremă. Eu cunosc pe soțul Costinele și într-adevăr este o familie minunată și o iubește, cred că din suflet și adevărat. Se vede și se și simte. Deodată ce acceptă
un astfel de gest? Mă gândesc că într-adevăr este o dragoste. A fost o dragoste din copilărie. Noi ne-am cunoscut, eu aveam doar 16 ani. Soțul meu este mai mare cu aproape 8 ani decât mine, dar vă dați seama că a cunoscut un copil și mi-a acceptat așa toate schimbările, să spun, de la copilărie până la maturitate. Acum, privind în urmă, mă uit câteodată și mă gândesc că cred că i-a fost foarte greu, adică, nu știu, e ca și cum ar fi crescut așa, trecut împreună prin toate etapele și privind înapoi, eu cred că asta e cel mai frumos într-un cuplu. Când privești înapoi și vezi toate realizările pe care le-ai făcut. Și cred că toate cuplurile ar trebui, înainte de orice, să vadă ce au făcut împreună. Asta e cel mai frumos lucru. Când ai ce să vezi în urma ta. Aveți copii? Nu avem copii. Dar încă o să nu. Aveți. Da. Convinsă, da. Siguranță. Stau și mă gândesc așa. Cu cine seamănă fata vorbăreață așa? Că dumneavoastră... Ia să dați... A, așa, ia microfon. Luați microfonul. Vă rog. Eu cred că după mine așa zic, nu. Probabil cu taică-su mare, care dumneavoastră nu mai este. El era puțin mai așa. Bă, gândeam că ziceți cu taică-su. Că mă duceați în altă zonă, da. Nu. Da, și exact cum a spus fata, noi suntem bărbați, ați văzut în casă. De exemplu... Mai aproape microfonul. Noi spune că suntem bărbați în casă pentru că ieșim de supat când vrem noi. Ești de supate și încă asta e foarte bună, da, da. E foarte bună. Nu faceți și vreo piesă cu această temă? Cred că o să fac și o piesă cu această temă. O să vă rog să ne cântați acum, pentru că ne-ați făcut, chiar ne-ați amuzat. Cine mai cântați? Am un cântec, astăzi este sărbătoare, este vorba de, astăzi este ziua mea, așa vine cântecul, dar el se numește Astăzi este sărbătoare, e o horă mișcată, o horă frumoasă, sper să vă placă. Vă invităm să ne cântați, să vă trăiască fata. Cu drag. Câți copii aveți? Doar pe ea? De-aia să vă trăiască, de aceea ați făcut pentru... și piesa, da, sigur că da. De astăzi o aveți și pe Lavinia, să știți. A doua fată, da. A doua fată, nu scapă așa ușor. Chiar îmi pare bine că am întâlnit și a doua fată aici, nu știam. Vă rog să mergeți și să ne interpretați o piesă frumoasă. Să facem lată. Astăzi este ziua mea și sunt tare fericit. Cu cei dragi alăture mă simt cel mai împlinit. Repede a trecut un an și iată mai vine altul. Că petrec de ziua mea, vreau să afle întreg satul. Să ciocnesc cu mine până-n zorea a doua zi. Am trecut lume prin multe, nu mi-a fost deloc ușor. Azi le dau toate la spate și am să cred în viitor. Nu dau un pas înapoi și am să fiu mereu cu voi. Și voi fi alătura câte zile om avea. Repede a trecut un an și iată mai vine altul. Că petrec de ziua mea, vreau să afle întreg satul. Să ciocnesc cu mine până-n zori a doua zi. Muzica.
Domnul Vasile Matache ne-a cântat o piesă de la mulți ani, așa, pentru toți acei care vă sărbătoriți, poate astăzi, cine știe, este ziua dumneavoastră de naștere și domnul Vasile v-a dedicat o piesă frumoasă de la mulți ani și de veselie. Da, și celor care o să vină acum, Sfântul Gheorghe, și vă dați seama, le dedic și lor cu cea mai mare plăcere, cu cea mai mare drag. Eu dedic și eu cu drag pentru că îl cheamă Gheorghe. La mulți ani, tată. Foarte bine, la mulți ani, să-ți dea Dumnezeu sănătate, multă, da, anticipat. Niciodată nu e bine și mai înainte și mai târziu, numai... Sigur că da, numai un la mulți ani da, în la un mulți ani nu strică niciodată, da. E adevărat. Da. Vreau să o întreb pe draga noastră, Lavinia. Draga mea, tu dacă ai încercat să cânți și sunt convinsă că vei reuși, pentru că într-adevăr ne-ai și demonstrat că vei cânta cu vocea, ai putea în același timp să și cânți, să interpretezi, să înțeleagă și cei cu probleme? Adică să faci două lucruri deodată? Da, da. Încă mă gândesc, mi-e destul de greu pentru că trebuie să fii foarte atent și foarte concentrat pe voce să cânți, dar și simultan să faci în limbajul semnelor. Este foarte greu, dar bineînțeles că mă gândesc la asta. Deja mă gândesc pe viitor să particip la marile concursuri din România și să cânt cu voce și în limbajul semnelor. Iarăși, este o revelație, nu există așa în România, probabil există în afară, de ce să vorbesc prostii, că n-am văzut, dar în România îmi doresc. Și de ce nu în viitor apropiat? O să vedem, da? O să facem. Îți doresc succes. Eu sunt convinsă că după temperamentul tău așa, vei ajunge să faci toate lucrurile pe care ți le dorești. Și eu sunt sigură la fel. Asta vreau să spun și eu, pentru că emană foarte multă energie pozitivă la Vinia. Așa este. Va reuși, că dacă își dorește acest lucru, chiar va reuși, că se vede, că chiar îi place să facă tot ceea ce face, face cu mare drag. Da, îmi doresc foarte mult. Cum am spus, eu provin dintr-o familie de sus și muzica nu era accesibilă, informația nu era accesibilă, noi avem acces 24 din 24, iar ei nu. Și bineînțeles, ăsta e cel mai mare vis al meu, să las ceva în urma mea și pentru generația următoare. Stau și mă gândesc, venind dintr-o familie cu astfel de probleme, cum de nu ai ieșit și tu cu aceleași probleme? Cum s-a întâmplat? Cum se poate? Adică se poate ca din doi oameni cu probleme din naștere, mă gândesc, nu? Nu, n-au fost din naștere, au fost undeva de la 2 ani printr-un tratament greșit, au rămas surzi printr-o profunzime acută, da? Dar sunt familii în care ei se nasc din naștere și copiii, bineînțeles, se nasc și ei cu probleme. Dar, bineînțeles, asta e minune de la Dumnezeu. Aici era dilema mea, mă gândeam că sunt cu probleme din naștere și mă gândeam cum de a ieși atât de perfectă tu, pentru că n-ai absolut nicio problemă. Deci asta era dilema pentru mine. Se înțelege, deci clar, iată greșelile medicale până la urmă, nu? Da. Au făcut așa obiectivul acesta de părinții mei de a rămâne surzi. Da, cum am spus că când am crescut, în momentul când eram mică și ușor crescând, mi-a fost greu să învăț, am întrebat stânga, dreapta și așa mai departe. Cine? Dezvoltarea mea. Exact. Cine te-a ajutat cel mai mult, copil fiind? Singură și părinții. Adică n-am avut bunicii lângă mine. Cu cine vorbeai? Cu cine vorbeai? Nu știu, cine? Cred că uneori cu pereții, uneori cu muzica. Sau cine te-a învățat să vorbești? Singură, deci ai mei n-au vrut ca eu să învăț limbajul semnelor, ai mei au vrut eu să fiu o persoană normală, auzitoare, pentru că ei la rândul lor sunt discriminați de societate, cum era pe timpuri. Acum, bineînțeles, începe lumea să se schimbe și modul de gândire. Sunt curioasă dacă te-ai lovit de răutățile copiilor cât ai fost la școală. Da, până în clasele 1-8 eu eram poreclita muta, pentru că este un cuvânt destul de jignitor pentru mine și cu umilință, bineînțeles, pentru că eu comunicam în limbajul semnelor cu ai mei, că ai mei mereu mă vizitau la școală, da, să vadă la note, la catalog, să vorbească cu profesorii și normal comunicam cu ei prin semne, că altfel n-aveam cum să comunic, pentru că e limba lor maternă, nu? Și ți se întâmpla lucrul acesta ca fără să vrei să comunici și cu ai tăi colegi în limbajul semnelor? Adică odată ce vorbeai deschideai gurița în același timp? Da, bineînțeles, nu, eram o persoană normală, acesta. Da, asta îmi spuneau lucrul acesta pentru că vorbeau cu ai mei în limbajul semnelor și m-au poreclit așa până, bineînțeles, au crescut și ei și au dat seama că nu stau lucrurile așa. Dar totul începe de la educație, puteau să, nu știu, în familiile fiecăruia să spună, nu e frumos ceea ce faci, da? Știți cum este educația la noi în România, cum este și învățământul de masă, chiar și învățământul pentru oamenii cu dezabilități. Dar, uite, oameni ca mine, oameni noi, poate putem să schimbăm ceva în România. Nu mă las, cum am spus, trebuie să fie la fel ca în afară. Eu nu cred că nu se poate face nimic în România. Nu cred așa ceva.
astfel de oameni, îmi doresc să avem cât mai mulți în țara noastră și să nu plece. Sper că n-ai și tu gânduri să pleci peste hotare, că deja mi-e rău. Dacă n-o să schimb ceva în următorii 5 ani, da, bineînțeles, voi pleca și eu. Și ne dai ultimatum. Păi dacă autoritățile... Noi sperăm să se ajungă într-un loc, într-un moment în care mințile celor care ne conduc să fie luminate și să se întâmple astfel de lucruri deosebite. Pentru... Da, Doamne ajută, eu îmi doresc și există speranță pentru România. Faptul că la mine totul a început de când s-a dat legislația din 2014 de a avea pe partea de știri un interpret de a traduce în limbajul semnelor. Așa, de aici mi-a venit o revelație și am zis de ce nu să fac. Bineînțeles, lucrând de 4 ani în TV, aici ușor am aprofundat și în muzică și de aici am văzut cum se merge, am văzut și cum e în afară și nu mă las până bun sfârșit. Dar nu pot să fac toată viața pentru că îmi pierd din energie, nu? Deci trebuie să cânți până la urmă. O să fac ca și să te încarci cu energie. Da, o să fac și asta, am promis și o să fac. Chiar ai în plan lucrul acesta? Spuneai că ești în lucru să faci o piesă, două? Da. Divulgă, te rog, dezvoltă. Da, este o surpriză, este un secret. Merg la doamna profesoară a mea, este o doamnă foarte dragă, doamna Dina Sima. Bineînțeles, cunoscută că a lansat un copil cu probleme la un concurs de mare anvergură la noi în România, un copil cu probleme care nu are mâini și a luat locul 1 pe plan național. Da? Și la dânsa merg, este o doamnă extraordinară și mi-a spus, la vine, trebuie cam vreo 6 luni de zile, un an de zile și poți să mergi tu mai departe. Și am zis, deocamdată sunt cu activitățile mele, încerc să mergi pe partea asta, după ce mi-i liberez și îmi duc la bun sfârșit proiectele mele, mini-proiectele, să spunem așa, merg și pe această latură, nu mă las. Te așteptăm cu drag atunci când vei imprima acea piesă, te așteptăm cu drag aici la noi, ai porțile deschise oricând. Cu tot dragul, dar următoarea ediție când voi veni la tine, voi veni alături de artistul Alin Luțu, cu videoclipul original, interpretat și în limbajul semnelor. Știi cum se numește piesa? Fecioraș, fecior la tata. Iată ce frumos. Încă nu s-a filmat sau s-a filmat deja? Încă nu. Săptămâna viitoare sau peste 2 săptămâni avem un plan, vorbim și cu echipa de producție, facem videoclipul și cred că o să se lanseze, nu știu, undeva cam într-o lună și venim cu mare drag aici să lansăm și... Cum am spus, este o premieră, atunci veți vedea și videoclipul în sine. Și o să gustăm și din plăcinta ta foarte bună. Da, cea cu mere, cum am spus, și Cristina a zis bineînțeles, că vine cu plăcinta cu brânză, nu deci... ne lăsăm și am promis. Deci am promis, da, în fața tuturor, da. Cristina, ai un costum foarte frumos, mulțumesc, lăsând plăcinta la o parte. Mulțumesc. Este un costum de... Muntenia, da. Autentic. Foarte frumos, foarte frumos și te prinde foarte bine. Mulțumesc și vreau să te mai întreb... Da? De ținuta ta, la cap mă refer, nu prea o văd la oricine. Cum este? E marcă înregistrată? Adică ți-o faci doar tu sau ai mai văzut la cineva? Nu am văzut chiar la nimeni. Deci decât eu îmi fac această coafiură și ți-am spus, cred că a venit și din inspirația mea, pentru că ți-am zis 15 ani am lucrat și coafor și încă mi-e foarte drag, fac apropiații. Foarte frumos. Mai fac la păr, dar în rest cânt la evenimente tot timpul, cu mare drag. Costum într-adevăr superb și foarte autentic și mă gândesc că ai foarte multe. Și am o curiozitate. Da. De când este costumul tradițional? Costumul adică... este din Râul Alb, de acolo de la mine, din Dâmbovița, și în jur de 80 de ani, cam așa. Dar mi-a fost dăruit. Am cântat la nuntă, iar o doamnă mi-a dăruit costumul. Ce frumos! Uite, în videoclipul frumos, care voi face cu artistul, da, Alin Luțu, tot așa voi purta și eu un costum tradițional de peste 80 de ani. Eu cu mare drag am o colecție acasă, încă mi-am și cumpărat, am și primit și oricând dorești să... Eu știu, să îmbraci un costum autentic, cu mare drag ți-l voi împrumuta. Cu tot drag. O să vii și la mine dacă vrei. Uite ce frumos, uite ce frumos! Spune-mi, o să ne mai cânți încă o piesă, despre ce piesă este vorba? Da, o să mai cânt o piesă, se numește Vino dragă bărbățele. Așa. Este dedicată soțului meu, pentru el am făcut această piesă, îl iubesc din suflet, pot să spun aici deschis. Îmi este sprijin în tot ceea ce fac eu și împreună cu el zi de zi realizez foarte multe lucruri frumoase, iar ce pot să spun altceva decât că îl iubesc foarte mult. Cu emoție în glas spune că își iubește soțul. Iată un lucru mai pur decât acesta.
Da, se poate. Suntem de 20 de ani împreună și de 16 ani căsătoriți. Am împlinit anul trecut. Mulți ani fericiți să aveți. Nu s-ar zice, pentru că probabil că te-ai căsătorit pe la 12 ani sau despre ce vorbim? Nu, pe la 19 și jumate. A fost bine. Singurul prieten și el la fel, singura prietenă. Primul și ultimul. Primul și ultimul și nu-mi pare rău o clipă. Extraordinar. Mă iubește, pot să spun, mai mult decât ne-am cunoscut în prima zi. Te invităm să ne cânți. Cu mare drag. Bineînțeles, vine și traducătoarea noastră, Livia Chițu, alături de ea. Vreau să-ți mulțumesc că de când sunt lângă tine toate în viață merg mai bine. Să te zi îmi dovedești, bărbate, că mă iubești. O să nu mă țin păloasă când am un bărbat acasă care-mi încălzește viața ca soarele dimineața. O să nu mă țin păloasă când am un bărbat acasă care-mi încălzește viața ca soarele dimineața. Și mă simt cea mai iubită când te văd acasă-n prag și mă strângi la piept cu drag. Cum să nu mă țin păloasă când am un bărbat acasă care-mi încălzește viața ca soarele dimineața. Cum să nu mă țin păloasă când am un bărbat acasă care-mi încălzește viața ca soarele dimineața. Nu mă lași orice ar fi, tot acasă la mine vin. Că ai ochi doar pentru mine și ca mine nu știu cine. Cu tine s-ar potrivi și atât de mult te-ar iubi. Cum să nu mă țin păloasă când am un bărbat acasă care-mi încălzește viața ca soarele dimineața. Cum să nu mă țin păloasă când am un bărbat acasă care-mi încălzește viața ca soarele dimineața. Ne-au cântat fetele noastre, dragii noștri, și ne-au înveselit așa pe final de emisiune. V-au transmis cele mai pure și cele mai frumoase emoții, cântate firește de Cristina Păun, dar și de Lavinia Chițu. Ne spuneai, Lavinia, că în curând vei merge la o nuntă să traduci toată nunta, pentru că mirii au probleme auditive. Da, este o premieră în România. Voi merge la Suceava în iulie. Voi interpreta toată nunta, bine, cu mici pauze normal, că fiecare artist trebuie să odinească și așa mai departe. Voi interpreta în limbajul semnelor mesajele pieselor artiștilor care vor și fi tot atunci. Tot ce se va vorbi, probabil, bineînțeles, și absolut toată nunta. Da, pentru că jumătate din nuntă vor fi și oameni auzitori și oameni surs. Și pentru auzitori este o curiozitate, dar și o mulțumire. Și pentru oamenii surs nu mai spun ce transmit mai departe. Ne spunea colegul nostru, domnul Costel Perianu, că petrecerile surzilor sunt extraordinare. Cele mai frumoase petreceri acolo se întâmplă. Dragii mei, am ajuns la final. Vă mulțumesc tare mult. Mă simt așa mai bogată de astăzi, pentru că am avut așa niște oameni pozitivi alături de mine. Vă mulțumesc. Așa de noi vă mulțumim, mare drag. Da, s-a terminat. Noi vă mulțumim din suflet. Cu mare vă mulțumesc. Vă mulțumesc. Ce să vă spun? Vă aștept cu drag și altă dată. Să vă meargă bine, să aveți succes pe mai departe, să terminați și Școala Populară de Artă și să veniți la noi cu diploma
nu de altceva, nu valorează pentru noi nimic diploma, să știți. Da, valorează faptul că sunteți alături de noi și că aveți așa o voce frumoasă. Dragii mei, vă mulțumim tare mult și Garden Restaurant pentru găzduire și Alina Georgiana Belu, Ideal for Buzău, pentru colaborare. Până data viitoare, să rămâneți puri la suflet și alături de noi întotdeauna.